Casa Domnului să mulțește și trece, ai stăpit să fie. Domnul a vorbit lui Moise și a zis: vorbește lui Aron și fiilor lui și spune-ne așa să binecuvântați pe copiii lui Israel și să le ziceți: Domnul să te binecuvânteze și să te păzească Ștefan. Amin. Domnul să facă să lumineze fața lui peste tine și să se îndure de tine Ștefan. Amin. Domnul să-și înalțe fața peste tine și să-ți dea pacea Ștefan. Amin. Astfel să pune numele meu peste copiii lui Israel și eu îi voi binecuvânta. Amin. Tată care ești în ceruri, mă rog pentru Ștefan, așa cum Ștefan din Scriptură, omul tău care te-a văzut pe tine stând pe scaunul de domnie, mă rog pentru Ștefan și te rog să lași ungerea Duhului Sfânt peste băiatul acesta. Fă-l asemenea ucenicului tău și martirului tău. Fă ca copilul acesta, când va crește mare și va fi adolescent, să fie un ucenic de-al tău, Doamne. Binecuvintează-l pe Ștefan cu binecuvântarea cerului și cu roa pământului. Lasă ungerea proaspătă a Duhului Sfânt peste el. Fă ca cuvântul Evangheliei să fie în inima lui și pe buzele lui, Doamne. Și când va rosti numele Tău, toate sufletele care vor auzi mesajul transmis prin Ștefan să se întoarcă la Tine. Fă ca Ștefan să fie o binecuvântare pentru familie și pentru biserică. Mă rog pentru Ștefan, mâinile Tale sfinte peste mâinile mele slabe și mâinile Tale să-i dea binecuvântarea lui Ștefan. Amin. Următor. Achim? Domnul a vorbit lui Moise și a zis: vorbește lui Aron și fiilor lui și spune-le așa să binecuvântați pe copiii lui Israel și să le ziceți: Domnul să te binecuvânteze și să te păzească. Achim. Amin. Amin. Spuneți amin cu toți. Amin, amin. Domnul să facă să lumineze fața lui peste tine și să se îndure de tine. Achim. Amin. Domnul să-și înalțe fața peste tine și să-ți dea pacea. Achim. Amin. Astfel să pună numele meu peste copiii lui Israel și eu îi voi binecuvânta. Amin. Amin. Tată care ești în ceruri, Tu ai înmulțit pâinile și de asta dată pentru Achim, pentru copilul acesta și vrea să-i înmulțești zilele vieții lui. Părintele Slave, Tu ai fost lângă el în vremuri grele. Atunci când nimeni nu i-a mai dat nicio speranță, mâinile Tale de doctor a fost peste copilul acesta. L-ai crescut mare și i-ai dat sănătate. Și până aici ai fost cu Achim. Acum te rog pe mai departe să faci ca să trăiască pentru Tine și pentru slava numelui Tău. Fă ca zilele lui să fie pline cu soare. Îndepărtează nori, ceața, furtuna și soarele neprihănirii să fie peste Achim. Fă ca atunci când va crește mare să fie, Doamne Dumnezeule, un bărbat stoinic. Mâinile lui să fie tari, puternice pentru a câștiga pâinea. Fă ca prin Achim părinții lui să simtă o mână de ajutor. Și toți care se vor îndrepta peste Achim să vadă că e o binecuvântare dată de Tine. Îl las pe mâinile Tale, pe brațul Tău pe Achim. Fă ca Achim să fie un terebint al neprihănirii, cum spunea Isaia. Și astfel Achim să știe că e binecuvântat de Tine. Și astăzi e sărbătoarea pentru el. Amin. Gavrieluț? Când auziți Gavrieluț, spuneți amin, amin? Domnul a vorbit lui Moise și a zis: vorbește lui Aron și fiilor lui și spune-le așa să binecuvântați pe copiii lui Israel și să le ziceți: Domnul să te binecuvânteze și să te păzească, Gavrieluț. Domnul să facă să lumineze fața lui peste tine și să se îndure de tine, Gavrieluț. Domnul să-și înalțe fața peste tine și să-ți dea pacea, Gavrieluț.
astfel să pună numele meu peste copiii lui Israel și eu îi voi binecuvânta. Amin. Dar te-ai folosit de un înger și ai pus un nume deosebit, Gavril, și a fost căpetenia ta și cura ta și mesagerul tău. Acum te rog în clipele acestea pentru Gavril, pentru copilul acesta, fii gura lui, fii puterea lui, sprijinul lui, fii îngerul lui în copilărie, la tinerețe și la bătrânețe. Chemăm binecuvântarea ta peste Gavril, fă să fie binecuvântat și rostirea binecuvântării de către omul tău, de către fratele Elie, fă să prindă cuvânt cu cuvânt pentru Gavril, fă să fie binecuvântat Gavril la venire și la plecare, fă să fie binecuvântat în familie, la școală, pe stradă, fă ca binecuvântarea ta să atragă viața lui și viața lui, să atragă binecuvântarea ta, fă ca sufletul lui să fie sufletul tău și sângele tău de Dumnezeu să curgă pe sângele lui și astfel viața veșnică să pătrundă în Gavril. Păzește-l de vrăjmașul, păzește-l de duhuri, iar când va ajunge tânăr frumos, păzește-l de ispită și de păcat. Lasă garda ta de îngeri lângă Gavril și binecuvântează-l cu binecuvântarea ta. Ce binecuvântezi tu, rămâne binecuvântat. Amin. Jimmy. Când auziți Jimmy, spuneți amin. Domnul a vorbit lui Moise și a zis: vorbește lui Aron și fiilor lui și spune-le, așa să binecuvântați pe copiii lui Israel și să le ziceți: Domnul să te binecuvânteze și să te păzească, Jimmy. Domnul să facă să lumineze fața lui peste tine și să se îndure de tine, Jimmy. Domnul să-și înalță fața peste tine și să-ți dea pacea, Jimmy. Astfel să pună numele meu peste copiii lui Israel și eu îi voi binecuvânta. Amin. Tată care ești în ceruri, tu ai lucrat într-un mod minunat și cu Iacov. Tălmăcit înseamnă șarlatan, înseamnă șmecher. El chiar din pântecele mamei lui s-a luptat cu fratele lui. Apoi s-a luptat cu tine, s-a luptat cu tata lui. Și în final Iacov a fost binecuvântat. Aduc înaintea ta pe copilul acesta și te rog pe Jimmy să-l binecuvântezi. Fă să fie un luptător în viață. Fă să nu se lașe, Doamne, mai prejos. Precum Gedeon a fost slab și neînsemnat. Fă ca Jimmy din slab și din neînsemnat să fie un războinic viteaz înaintea ta. Fă să crească frumos, Doamne. Fă ca binecuvântarea să nu-l ocolească și binecuvântarea dată de tine, Tată, astăzi, să rămână toată viața lui. Și când va ajunge mare, să-și aducă de aminte de seara aceasta în care niște umili lucrători de-ai tăi s-au rugat pentru el și tu, Dumnezeule, l-ai binecuvântat. Binecuvântează-l pe Jimmy cu curaj, cu îndrăzneală, cu un duh de înfiere, care să strigă Aba! Și când el va striga Tată, tu să-i răspunzi, iată-mă, ajută-l și ascultă-l în toată umblarea vieții lui. Dacă se vor ridica dușmani în viața lui, poate chiar frații lui vor fi dușmani, poate chiar familia lui, Doamne, îndepărtează orice pericol. Dă blândețe lui Jimmy și ajută-l să fie bun cu frații lui, cu dușmanele și cu vrăjmașii lui. În numele Tău m-am rugat și în numele Tău știu că a prins rugăciunea. Amin. Domnul a vorbit lui Moise și a zis: vorbește lui Aron și fiilor lui și spune-le, așa să binecuvântați pe copiii lui Israel și să le ziceți: Domnul să te binecuvânteze și să te păzească, Codruț. Domnul să facă să lumineze fața lui peste tine și să se îndure